A eu și pe Lavinia să joace cu tine. Slaviuț! Luț! Hai eu pe Lavinia să joace cu tine. Hai dai mânuța. Hai dai mânuța Lavinia să joace cu tine. Mama este. Cine te-a învățat așa să faci? Acazi! Te pălit? Cum faci tu din picioare? Atent că ai scazi. Hai du-te la Badea, Lavinia. Hai du-te la Badea. Hai du-te la Badea, mama. Mama! Lavinuță, mama, puiu. Cucuța este, aveți cucuța. Cucuța vezi? Cine acolo, Cucuța? Mama. Mama. Ce faci, Cucuța? Vorbește? Cucu. Uța, uța, apă! Ba! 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 Ai sus, mama, sus. Mama, ce-ai luat, mămică? E purașul? Cum face purașul, Lavinia? Se face purașul. Mama, ia zâmbește, leac. Fa, gâge. Băi, Fulic.